Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Un cuplu văd eu aici, uite, o discuție cu cineva importantă. Și avem așa, gânditorul și dragostea. Da? Uite, putem să discutăm și despre o perioadă în care cineva se gândește foarte mult la inima ta, cineva se gândește să-ți dea un mesaj, un apel telefonic. Este vorba și despre o persoană care își dorește foarte mult să se apropie de tine. Pentru unii mai văd aici, în schimb, și o perioadă în care dragostea plutește în aer. Și aici putem să ne referim și la oameni foarte dragi ție, care, știu eu, vor să se apropie de tine. Oameni foarte dragi ție care vor să te contacteze. Pentru unii poate chiar discutăm și despre ideea de dragoste, pentru că văd aici o persoană ușor geloasă. Da? Cineva care e gelos sau geloasă. Pentru tine, uite, avem femeia și bărbatul. Deci e o perioadă în care ai o discuție aici importantă, fie cu partenerul tău de viață, fie este o perioadă în care colaborezi cu cineva și lucrezi de la egal la egal. Hai să vedem despre ce este vorba. Ce este cu acest cuplu? Uite, avem 6 de cupe, deci o conexiune de suflete pereche în acest moment. Cu cineva, nu știu, ești gând în gând, inimă în inimă. Dar ce văd eu aici este o provocare în dragoste care apare. Sau o provocare într-o prietenie. Ideea este că văd o relație cu cineva de la suflet la suflet. Fie este o rudă, fie este o persoană extrem de apropiată de tine. Ai vrea un mesaj. Pajul de monede, da, pentru tine. Uite, poate aici să fie vorba și despre cineva care își dorește să se apropie de tine. Poate să fie cineva care te studiază. Pentru unii, poate discutăm aici despre o persoană mai tânără. Poate chiar un proiect, da, pe care îl pui în desfășurare. Regina de spade, o legătură cu o soție de aer, gemeni, balanță, vărsător. Este o perioadă aici în care lucrurile încep să se așeze mult mai clar în viața ta. Văd pe cineva care e foarte dur, e foarte rece, știe foarte bine ce își dorește. Hai să vedem, în plan personal avem moartea, da? Un sfârșit care apare. În plan personal, în relația cu familia, în relația cu rudele. Poate să fie și o schimbare mare care se petrece aici. Fie este vorba despre a schimba casa, fie este despre a finaliza un proiect important pentru casă. Hai să vedem. Roata destinului, da? Deci pentru casa ta. Roata destinului aici te vorbește despre o schimbare de direcție. Cineva care merge în altă direcție. Pentru unii poate să fie și faptul că se întoarce roata. Poate pentru unii aveți o karmă mai puternică în acest moment privind viața privată. Asta simt eu să vă transmit. Mai vreau un mesaj. Da, avem nebunul aici și 4 de monede. Nebunul și 4 de monede. În plan personal, văd aici clar un nou început. Poate să fie o casă nouă, ceva nou ce-ți cumperi pentru tine, poate să fie și un nou membru în familie, dar poate pentru unii aveți legătură aici cu o persoană foarte încăpățânată, foarte nonconformistă, o persoană care ține foarte mult la bani sau o persoană care ține foarte mult la stabilitatea sa, da? La puterea sa. În curând avem cearta, da? Deci în curând apare o ceartă aici cu cineva, o discuție în contradictoriu. Tot în curând văd aici o relație specială pe care o poți avea, fie cu partenerul, fie cu o persoană dragă, dar e clar aici că o discuție în contradictoriu are loc. Văd o persoană furioasă. Hai să vedem ce spune și tarotul. Uite, pajul de spade. Da? Furia aici vine prin faptul că cineva vrea să știe prea multe. Da? Este o persoană mult prea curioasă, este o persoană mult prea dură, este o persoană mult prea sigură pe ea. Și avem aici
Faetonul și regina de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Mai avem și zodia rac. Ce mai ved aici este vorba despre o perioadă în care poți avea o discuție ciudată cu o femeie. Femeia asta e mai dură, e mai agitată, poate să fie vorba și despre o femeie foarte pozitivă, în același timp foarte energică. Mai vreau un mesaj. Și are legătură cu un sfârșit. Da? Deci ceva se finalizează, ceva se închide în curând. În viitor avem vestea. Deci în viitor o veste bună pe care o primești, o veste de pace, fie cineva vrea să se împace cu tine, fie cineva vrea să reia legătura cu tine. Mai vreau un mesaj în viitor. 7 de bâte, steaua, o legătură cu zodia Vărsător. În viitor ce văd aici este o persoană foarte sigură pe ea, foarte stabilă. Poate să fie vorba și despre o noutate plăcută care apare. Fie este vorba despre o informație nouă, fie pentru alții poate să fie vorba și despre o persoană nouă, cineva care e concentrat, da? Pe, nu știu, parcă ar fi un proiect nou, parcă ar fi o dorință de libertate. Uite, avem judecata în viitor. Deci e o veste aici care apare și care te ajută să-ți recapeți energia. Poate să fie o veste pe care o aștepți de mult timp, doar că, repet, are legătură cu o noutate. Da? E ceva nou care apare. E o speranță care ți-o faci. E acea lumină de la capătul tunelului pentru tine. Și avem 7 de spade, regele de monede. Da? Deci o conexiune pentru unii cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Cineva care, nu știu, trădează sau e vorba de o persoană care își urmărește interesul, cineva care e ceva mai dur. Ce nu știi tu, avem casa, ce nu știi tu, ceva se petrece în casa ta. Sau tu nu știi ceva despre o instituție, despre familia ta. Iarăși mai văd aici. Și avem așa, pajul de bâte, asul de bâte. Pentru casa ta. Poate, uite, cineva care privește cu foarte multă speranță casa ta, cineva care vrea să-ți vină în vizită, este și o persoană care se simte bine la tine în casă, dar în același timp simte o energie a unei persoane mai tinere. Și avem așa, cavalerul de bâte și 8 de monede. O persoană care e foarte entuziasmată, care abia așteaptă, fie să lucreze undeva, fie să te ajute să rezolvi ceva important privind casa. Dar pentru unii, mai văd aici, uite, și o veste care poate să apară de la o persoană care fie lucrează cu actele, fie este o persoană mai drastică din fire. Uite, avem ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. Aici putem să discutăm despre o persoană care e plictisită, obosită, poate este o persoană mai matură sau o persoană care are o anumită experiență de viață și care în acest moment, din ce văd eu, e ca și cum se încarcă de la tine, de la casa ta, se încarcă de la energia ta. 3 de monede, asul de spade. Da? Deci e vorba aici despre un nou început. Cineva care își dorește să comunice cu tine într-un mod nou, cineva care își dorește să acționeze într-un mod nou. Ia să vedem despre ce este vorba. Da, o persoană aici care muncește din greu. E o muncă foarte laborioasă, doar că, uite, parcă e cineva care are și niște probleme de sănătate. Asta mai văd eu aici. Mai vreau un mesaj. Și avem relație, da? Deci cineva care încearcă pe cât posibil să se apropie de tine, doar că nu e o persoană foarte dreaptă, ci e cineva care își urmărește mai mult interesul.
Avem doi bărbați aici. Deci două persoane care încearcă aici să se apropie de tine sau două persoane care încearcă să-ți fie alături. Și avem călătorie și o doamnă privilegiată. Nu știu, două persoane aici care ar vrea să se apropie mai mult de tine. Sunt două persoane sigure pe ele, două persoane stabile, energice. Ia să vedem ce spune și tarotul meu. Vede aici pe cineva care e cam gelos. Își face tot felul de gânduri și persoana aceasta se gândește fie să-ți vină în vizită, fie se gândește să-ți dea o veste. Este o veste importantă. Și avem bucurie mare și proces și judecată. Dar cineva din jurul tău care rezolvă ceva, fie legat de acte, fie legat de o casă, e cineva care se bucură, doar că în același timp e și agitat. Pe neașteptate ofițerul, pe neașteptate o veste de la o persoană cu uniformă sau pe neașteptate o veste care apare de la o haină de stat, tot pe neașteptate văd aici o persoană foarte dură, foarte sigură pe ea. Cavalerul de spade, marele preot, o legătură cu zodia Taur. Poate aici să fie vorba și despre cineva care e foarte dur. Poate cineva care se aruncă cu capul înainte. Poate să fie vorba despre o persoană care se grăbește. Dar și o veste trăsnet legată de cineva mai dur din fire. Da? E o persoană care are multă pe cap și care e posibil să reacționeze într-un mod dur. Da? Uite, e cineva care se gândește aici la sfera financiară. Avem împărăteasa 8 de bâte. O legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Poate să fie și o veste interesantă legată de o femeie suspusă. Sau poate să fie un succes foarte mare pe care îl ai, doar că e ceva de durată, din ce văd eu. Ia să vedem, pe neașteptat. Mi-a ieșit o carte, avem un bărbat matur, da, cu piedici și cu bani mulți. Cineva care, nu știu, mai cere bani sau este o persoană care are probleme financiare. Cineva care are probleme cu legea. Uite, e o persoană înlăcrimată, supărată. Dar care, uite, îți poate da o veste bună. Ce o să te mire? Wow! O distrugere, văd aici. Un eveniment șocant, un eveniment neprevăzut. Ceva se schimbă radical. Ceva nu mai funcționează la fel. Și avem așa. Regina de cupe, 10 de bâte, justiția. O legătură cu zodia Balanță avem aici. Sau o legătură cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Surpriza, dragilor, să știți că are legătură cu o persoană care e ceva mai sensibilă. Poate e cineva care răbufnește. E o persoană care, sau căreia îi se face o nedreptate. Da? Poate să fie și asta. Diavolul, da? O conexiune cu zodia Capricorn. Deci o persoană care are niște dependențe. Dar și pe cineva care are niște probleme mari în familie, în casă. Cineva are niște probleme de sănătate. Regele de cupe, 10 de cupe. O legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Surpriza poate avea legătură, uite, cu acest cuplu. Bărbatul ăsta e foarte familist, e foarte sufletist,
Doar că femeia asta trece printr-un fel de nedreptate, trece printr-un moment mai complicat din viața sa. Ei, o întâlnire cu o persoană vicleană avem aici. Poate cineva care a fost viclean sau care e viclean și căreia îi sunt dezvăluite secretele. Și avem o femeie în vârstă și o casă străină. Ești lăudat, onorat și o invitație mai avem aici. Ce să te mire aici? Uite, o veste pe care o primești, o invitație, o propunere. Ce să te mire pe tine? Uite, este o veste legată de un hoț sau o informație pe care o primești despre o femeie care înșeală sau o femeie înșelătoare. Și cineva care se îngrijorează aici foarte puternic. Hai să vedem ce spune și oracolul meu. N-am mai luat de mult timp mesaje de aici. Ia să vedem. Multe mesaje și avem așa cifra 4 cu mesajul un prieten sincer. Avem roșcat sau roșcată, inițiala R. Blândețe, femeie. Diferit, cifra 9. Deci un prieten sincer este o femeie diferită, o femeie roșcată, posibil. Avem lună ascuns, deci cineva care ascunde anumite lucruri. Surpriză, spontan, pur. Avem idee nouă, inițiativă, Zodia Perpec, da? Cineva care îți propune ceva nou. Apoi avem numărul 22, o zi plăcută, deci la o zi mare, la o zi sfântă. Cunoștințe noi acolo, deci oameni noi pe care îi cunoști. Bani puțini și supărare și persoanele astea pot avea o problemă financiară și o problemă de suflet. Apoi avem inițiala X, o persoană nouă. Și apoi avem comunicare, chakra 5. Da, aici se pare că apar niște surprize destul de puternice de la o femeie sau printr-o femeie și toată povestea asta are legătură cu activitate nouă, persoane noi care apar, niște discuții total diferite față de ceea ce ai văzut până acum. Mai vreau câteva mesaje. Și avem așa, noutate la drum lung, anotimpul de primăvară. Avem iubire, chakra 4. Da, deci poate să fie și o iubire nouă care apare. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.